știți că eu vă citesc în fiecare zi sau uneori chiar în fiecare seară câte o poveste? Ei, astăzi pentru voi n-am pregătit o poveste, ci o fabulă. Mai știți că acum câteva dăți v-am zis că o fabulă este când personajele sunt animale? Și mai ales ce este foarte important, că la sfârșitul fabulei este de fiecare dată câte o morală. Ce citești pentru prietenii noștri în seara aceasta, Calesi? Lupul și cocorul. Lupul și cocorul? Oare ce poveste ar putea să fie cu un lup și un cocor? Sunt tare curioasă. Hai să te ascultăm. Odată, un lup bătrân a mâncat atât de lacom că i-a rămas un os în gât. Dacă nu reușesc să mi-l scot din gât, am să mor de foame. S-a gândit lupul și s-a dus la pasărea numită cocor. Mi-a rămas un os în gât, iar tu ai gâtul foarte lung. Dacă îmi scoți osul afară, am să te răsplătesc. Cocorul a fost de acord. Lupul a deschis botul și cocorul și-a vârât ciocul lung în gâtul lui și i-a scos afară osul. Și acum dăm răsplata, a spus cocorul. Răsplata? Să fii bucuros că ți-am dat voie să-ți scoți capul din gâtlejul meu și nu te-am mâncat. Morala: omul rău uită repede binele pe care îl faci. Într-adevăr, cum ar trebui să ne comportăm noi față de oamenii care ne-au făcut bine? Față de oamenii care ne-au făcut bine, data viitoare când vor avea și ei nevoie la rândul lor, la rândul lor, să-i ajutăm și noi. Și să le fim cum? Recunoscători celor care ne-au făcut bine. Este cel mai frumos lucru să știi să fii recunoscător unui om care ți-a făcut bine. Nu-i așa? Da. Ce le dorești copiilor în seara asta? Și nu doar copiilor, tuturor celor care ne ascultă în fiecare seară. Să știți că am ajuns la a câta poveste? A 18-a poveste deja, vor urma multe alte povești. Și în seara aceasta vă dorim o seară frumoasă, cu multă bucurie, cu noapte liniștită și să veniți și mâine. Apropo, Calesi, spune-le prietenilor tăi de pe Facebook care ne urmăresc că tu ai și un canal de YouTube. Avem și un canal de YouTube unde puteți urmări toate poveștile pe care le-am citit împreună pentru voi. Nu-i așa? Ce le spui copiilor? Să ne urmărească și să asculte din nou poveștile noastre frumoase pe care le-am citit cu atâta drag pentru ei. Da? Și mesajele voastre frumoase. Vă mulțumesc din tot sufletul pentru că și voi la rândul vostru ați fost recunoscători față de mine. Ca și cum ar fi o răsplată. Eu v-am citit o poveste, iar voi mi-ați dat în schimb o răsplată, un comentariu. Comentariu frumos și mesaje de încurajare, nu? Am primit de la toată lumea. Da. Vă mulțumim, dragi prieteni, vă dorim o seară frumoasă. Ne vedem mâine la altă poveste. Pa, pa! Pa, pa, dragii noștri, seară frumoasă!